swing it all time. Salut și bine v-am găsit la un prim tutorial. Azi o să vă arăt cum să filmați mai mult de 10 minute cu Bandicam. Intrăm pe pagina oficială a Bandicam-ului. Apăsăm pe primul link. Avem aici download Bandicam. Dăm pe el. Așteptăm să descarce. Ne va trebui programul acesta. E un fel de, nu știu cum să zic, e un program în fine. Dați click dreapta cu un administrator. Ca să vă meargă trebuie să aveți Bandicam închis și puteți pune orice fel de adresă, se va înregistra și puteți filma câte minute vreți cu Bandicam. Cam atât cu acest tutorial. Outside in the